Maramureșul nu stă în artiști. Maramureșul stă în oameni efectiv care trăiesc în Maramureș și care ei duc greu. Pentru că a face o poartă maramureșană costă foarte mult. Ați întreține o casă bătrânească, totuși când vorbim de întreține înseamnă că are niște reguli și niște rânduieli. Când vorbim de portul tradițional adevărat, sunt niște costuri. Că oarecând femeile își făceau ele toate cele în casă și aveau timp să-și coase cămeșile, pentru că asta era viața, dar acum e adevărat, nu e asta. Și toate se rezumă la niște costuri. Și din acest motiv am ales să stau în sat. Tocmai ca să arăt că eu, chiar dacă am făcut studii superioare, asta nu mă împiedică să mă duc la sapă. Tu ai și un doctorat. Da, am și un doctorat. Doctoratul, și mulți au doctorate, le-au făcut în urma cercetărilor găsite în sate. De ce să nu spunem adevărul? Doar ai scris pe o hârtie ce există deja.